Mă numesc Doina Tiberiu, am 70 de ani, sunt din Timișoara, am fost soră medicală, 35 de ani, am lucrat la balneofizioterapie. Am aritmii și câteodată și dureri de inimă și tensiune mare. Am o cardiopatie ischemică și sunt operată acum recent de hallux valgus. Asta e la picior, la oase, și de asta vreau să vă spun ceva foarte interesant. Cum am lucrat și la ortopedie în tinerețe, știam că sunt niște dureri îngrozitoare după operație și necesită neapărat calmante. M-am gândit că eu analgezicele și aceste calmante nu le suport, pentru că sunt alergică și ce o să mă fac acolo dacă vin asemenea dureri mari. Și mi-am luat în poșetă torserul. După operație, bineînțeles, eram anesteziată și era amorțit piciorul. 4-5 ore n-am simțit absolut nimic. Când s-a dezmorțit, au început niște dureri groaznice. Și mi-am adus aminte că am adus torserul cu mine și am legat săculețul exact peste pansamentul de la operație și am stat și am așteptat. Ei, durerile au fost, dar nu mai atât de atroce. Le-am putut suporta, am și adormit în noaptea aceea, pe când celelalte bolnavi din salon plângeau, văicăreau și după 2 ore le trebuia din nou calmante. Eu am suportat fără, ceea ce cred că e mare lucru.